Scoțianul a fost fascinat de lumină, s-a tot jucat cu ea până când a descoperit că sub un anumit unghi dependent de mediile în care se propagă, razele luminoase incidente capătă proprietăți aproape miraculoase. Caleidoscopul a fascinat generații de copii, iar unghiul de 57 de grade a căpătat o celebritate aparte. S-a îndrăgostit la 25 de ani de o actriță irlandeză care o interpreta pe Ofelia. Cum cuvintele nu-l ajutau să-și declare dragostea, a încercat cu notele muzicale și cu opiu. Așa s-a născut Sinfonia Fantastică. Aleasa inimii i-a devenit soție însă pentru puțin timp. Ea vorbea englezește, iar el doar franțuzește. Același sentiment de iubire a stat la originea confesiunilor unui copil al secolului. De această dată, George Sand, scriitoare la fel de celebră, i-a și răspuns pe măsură. Ea și el este romanul în care amanta romanticului își prezintă propria percepție asupra poveștii de dragoste trăite cu Alfred de Musset. Neamțul ne-a lămurit asupra originii bacteriene a mai multor boli infecțioase. A descoperit microorganismele care provoacă antraxul, conjunctivita, holera și tuberculoza. Pentru cele din urmă a primit Nobelul în 1905. Matematicianul evreu născut în Germania se numără printre fondatorii mecanicii cuantice. Deși ar fi putut primi Nobelul înainte de război, alături de alți importanți fizicieni, a trebuit să aștepte anul 1954 pentru recunoașterea meritelor sale. Știați că este și bunicul interpretei Olivia Newton-John? Figură legendară a Argentinei, compozitorul și interpretul de tango și-a început cariera de vreme, la doar 15 ani. A înțeles importanța filmului, realizând circa 50 de scurtmetraje care astăzi sunt considerate precursoare ale videoclipului. Primarul fără de arginți, după cum l-a caracterizat Constantin Ostap pentru că n-a dorit leafă, dar filantrop al iașilor, ne-a lăsat hotelul Traian, dar și cimitirul Eternitatea. A contribuit la finalizarea Catedralei Metropolitane și a făcut studii despre posibilitățile de alimentare cu apă potabilă a orașului. Actorul francez era foarte popular în anii 50-60 pentru roluri din filme regizate de Jean Cocteau. După 1970 s-a dedicat mai mult teatrului, dar și pasiunii sale inedite, sculptura. Cenzura ceaușistă nu a permis apariția nici măcar a unei opere a dizidentului rus. Până și în Cuba lui Castro a fost publicată povestirea O zi din viața lui Ivan Denisovici. Arhipelagul Gulag a fost publicat de autor în 1973, în grabă pentru că dactilografa textului, care știa unde sunt ascunse manuscrisele, murise, probabil ajutată de KGB. Creatorul cascadoriei profesioniste în România n-a dorit să părăsească țara natală, deși a avut și motive și ocazii. Poate pentru că a văzut multe țări, însă nu preferă niciuna. Și a riscat viața lucrând cascador în 150 de filme românești și 38 de filme străine. Ziaristul de fapt divers al României Libere, predecembriste, a fost arestat de securitate cu un an înainte de Revoluție. A revenit în 1990 în presă, fondând noua Românie Liberă, pe care a condus-o până în 2004. Interpretul italian a debutat în 1962, devenind rapid unul dintre cei mai îndrăgiți din peninsulă, ajungând în 1970 să reprezinte Italia la Eurovision. După aproape un deceniu de declin, a revenit în 1987 câștigând festivalul de la San Remo, plasându-se apoi pe podiumul aceluiași concurs în 1995 și 2000. În prezent, cunoscuta organizație mondială are 5 priorități de bază: educația fetelor, plus de imunizare, protecția copilului, HIV-SIDA și copilărie pentru copii. Actrița a avut o îndelungată carieră teatrală și de televiziune. Asociația Actorilor Francezi i-a acordat distinția Molière pentru cea mai bună actriță, iar statul francez i-a recunoscut talentul, oferindu-i de două ori ordinul Legiunea de Onoare. Nu le vom ști niciodată pe toate, important e să înțelegem ceva din viața asta.